Doamnelor, domnilor, este încă pauză aici în polivalența craioveană. După o primă repriză în care o singură dată s-a aflat în avantaj la începutul jocului, dacă mi-aduc eu bine aminte, Craiova, CSM-ul lui Dragan Djukic, chiar și fără Cristina Neagu, are 5 goluri în față, un 15-10 care a fost, este până la urmă logic, având în vedere ce am văzut în primele 30 de minute de joc efectiv. A fost o partidă pe care bucureștencele au avut-o mai mereu sub control în această primă repriză, ținând cont și de erorile, greșelile, dacă putem să împrumutăm un termen din tenis, erorile neforțate pe care de multe ori fetele lui Bogdan Burcea le-au comis pe parcursul primei reprize. Să vedem dacă se va reuși, vor reuși gazdele să schimbe ceva din impresia lăsată după prima repriză. Se vede ultimele indicații pe care le dă Bogdan Burcea înainte de startul acestei reprize secunde. Vă spuneam, se simte poate mai mult la Craiova decât la CSM București absențele și jucătoarele de bază care sunt accidentate. De nedescris, practic, aici în sala polivalentă din Craiova, imnul Craiovei. Jocul întârzie pentru că nu s-au aprins, n-au apărut numele jucătoarelor pe tabelă. Am mici probleme cu tabela, se încearcă la masa oficială, este o adevărată aglomerație în acea zonă și se caută soluții pentru a se remedia deficiențele. Dar de remarcat că până la meciul din Spania, Craiova a evoluat foarte agresiv, mai ales în apărare, însă au fost și multe accidentări și astăzi parcă se menajează un pic, fără să vrea. Au fost și acele greșeli despre care vorbeai, nepermise. Una peste alta, însă, o Liga Florilor mult mai interesantă, cu bine punctai la începutul acestei transmisii, cu două echipe care se luptă pentru titlu. CSM București, care este în atac acum, și FCM Râmnicu Vâlcea. Da, o prima acțiune ofensivă a echipei oaspete și o minge strecurată de Mehmedovic printre picioarele lui Djucheva. Djucheva care a avut câteva parade în prima repriză cu care a limitat proporțiile scorului sau a păstrat cât de cât în limite rezonabile această diferență de pe tabelă. 16-10. Primul atac și al gazdelor cu Timea Tătar, care se duce, încearcă cu doi pivoți, cu Tătar și cu Serici, aruncă Fachinelo și scoate 7 metri. Va reveni pe teren Paula Ungureanu, cea care în prima repriză a reușit să blocheze o aruncare de la 7 metri executată de Patricia Vizitiu. De această dată Zelița Nicolici va fi cea care va executa această aruncare de la 7 metri pentru trupa lui Bogdan Burcea. 6 goluri, cea mai mare diferență registrată în această întâlnire. Craiova a condus doar cu 1-0. Nicolici, iată ce aruncare slavă. Par încă năucite jucătoarele lui Bogdan Burcea după acea înfrângere din Spania. De nerecunoscut echipa. Da, din punct de vedere psihic, parcă fără vlagă. Bogdan Burcea pare la prima vedere foarte calm, numai că cei care îl cunosc știu că de fapt este un cazan sub presiune. Încearcă să-și păstreze calmul, pentru că indiferent la o astfel de diferență și la modul în care s-au văzut ostilitățile în prima repriză, e practic imposibil să dai vina pe altcineva decât pe propria ta echipă. Acum o Djucheva reușește să blocheze și o nouă aruncare de la 7 metri pe care o obține Fachinelo. Și eliminare. Nu, n-a fost eliminare pentru parchet. A făcut semn arbitru.
Revine Paula Ungureanu, de această dată Trifunovici este cea care va încerca să o învingă pe portărița CSM-ului. Trifunovici, care nu a jucat rău în prima repriză. Incredibil! Închide poarta efectiv Paula Ungureanu. 3 aruncări de la 7 metri. Este o mare portăriță încă, Paula Ungureanu, însă și pentru Craiova ceea ce se întâmplă este incredibil. 2 aruncări în mai puțin de 2 minute parată de Paula Ungureanu. Lekic, Omorogic, Lazovic. Zvic este în continuare pivot, poziționat între apărătorul intermediar și zona centrală. Pasă până în extremă, Radicevic nu poate pătrunde. Din nou jocul este oprit, a fost un faul sesizat de cei 2 arbitri, 9 metri pentru CSM. Lekic s-a dus în zona centrală. Faultat acolo Omorgi. Lazovic întâmpinată la distanță, aruncă. Bara o salvează pe Giucheva. Bara e portarul, așa se spune, nu? Bările sunt În toate sporturile care presupun o poartă. Excelentă angajarea pivotului și 7 metri într-adevăr. Să vedem dacă vor reuși cele de la Craiova contraperformanța de a rata 3 aruncări de la 7 metri consecutive. Să vedem cine va mai avea curaj de la Craiova să execute. E o problemă și asta. Fachinelo este cea care e trimisă de Bogdan Burcea spre poarta, spre semicercul advers pentru a executa această aruncare de la 7 metri. Fachinelo! Iată câte fete, este o jucătoare tehnică. Era cât mai acest apel. Cred că a și atins Paula Ungureanu acea minge. O aruncare plasată, Fachinelo are genul acesta de aruncări nu foarte puternice, dar extrem de plasate. Primul gol al Craiovei din repriza secundă, 16-11 pentru CSM București. A apărut și Bianca Bazaliu pe inter stânga. Iată pe Bazaliu, Lekic, Lazovic. Vine Lazovic lansat. Ce culoare era acolo. Un adevărat bulevard pe care a pătruns fără probleme Lazovic. Mă rog, atacul este întors al Craiovei. Nicolici, Fachinelo. Timea Tătar care se va duce al doilea pivot pe semicer. Pasă pentru Seric, 7 metri. A funcționat această schemă cu 2 pivoți pentru că Craiova a scos 4 aruncări de la 7 metri în 4 minute și jumătate. Dacă le-ar fi scris pe toate, diferența ar fi fost mai mică, nu de 6 goluri. La urmă s-ar putea să fie și un calcul, hai să recunoaștem, corect al lui Bogdan Burcea. Avem în imagine pe antrenorul Craiovei. În condițiile în care nu are un coordonator de joc în formă, mai bine forțează cu 2 pivoți. Din nou Fachinelo, față în față cu Paula Ungureanu. O fentă, aruncă Fachinelo și țintește bara. 4 aruncări de la 7 metri irosite de Craiova. 3, una a fost înscris. 3 în repriza aceasta, una în prima repriză. Putea fi o diferență de doar 2 goluri, dar așa este 17-11. Da, cred că a vrut să dea mult prea plasat acum, Fachinelo. Sunt evident speriate de Paula Ungureanu, handbalistele de la SCM Craiova. Din nou Lazovic, excelent, este Giucheva și aproape la 4 metri de poartă a reușit să iasă și să închidă unghiul. Zelița Nicolici nu are soluții. A fost faultată, însă nu poate pleca Bazaliu pe contraatac. A încercat să combine cu Trifunovici acolo, Zelica Nicolici. N-a fost prea bun asistul. Tănăsie. Fachinelo, da, Tătar. Din nou pe pivot, mai lente jucătoarele Craiovei. Iată, mingea ajunge foarte bine la Seric. Nu la Timea Tătar, da? Da,
Da, și cere time-out Dragan Djukic. Sesizează că echipa sa nu găsește soluții pentru a contracara jocul cu doi pivoți. Să-l ascultăm pe antrenorul celor de la CSM București. Can you make any foul? She coming from the left wing, come inside. We would stay 3 times there, just receive the ball. Why you cannot do that on the other side? Like it, I told Trier to stay there and to play one with the player coming inside. Okay? Can we do it? Can we do it? Let's do it! Let's do it! Let's play this! Colegi, you have to play both of them. Them and them. Here, alone, asking. Foarte nemulțumit Dragan Djukic de Lekic, care nu a respectat o indicație pe care i-a dat-o antrenorul celor de la CSM, coordonatorului de joc al bucureștencelor, probabil în pauză, i-a reproșat acest lucru. Da, și dacă punem numai aruncările de la 7 metri din repriza secundă, cele 3 ratate de Craiova, diferența ar fi fost de numai 2 goluri acum, dacă ar fi fost transformate în gol. Oricum vorbeai de Vâlcea care a pierdut pe Cristina Neagu, dar ce lot are București? CSM București? Ce lot are? Ce buget au cele din București? Fachinelo, după o nouă intervenție a lui Giucheva, excelentă pasă, dar nu reușește. Tătar a fost o pasă dificilă și Timea Tătar a recepționat foarte aproape de semicer, n-a avut timp să se redreseze. Grubisic, intervenție excelentă. L-a aruncat cumva din cădere. Dezamăgit Bogdan Burcea. CSM București se află în atac. Bazaliu n-a reușit să scape de Trifunovic, obține însă 9 metri. Zvici. Pasa lui Zvici pentru Radicevic, excelent, a apărut în spatele apărătoarelor de la Craiova. Se reface diferența de 6 goluri. Aceea schemă cu Timea Tătar, ducându-se al doilea pivot pe semicerc, Fachinelo. Nicolici, Fachinelo, fentă de pasă la pivot, pași. CSM București conduce cu 18 la 12, Bogdan Burcea Îi reproșează ceva unuia dintre cei doi arbitri. Nu, golul nu este valabil și va fi un cartonaj galben pe care îl primește banca tehnică. Au fost pași acolo, dar și fault. Omorogi, Lekic, Bazaliu. O fentă de aruncare. Mingea în extremă, dar Giucheva era foarte închis unghiul. Excelentă intercepția lui Grubisic. Nu se grăbește, n-are niciun rost să facă acest lucru pentru că echipa este în avantaj. Un avantaj confortabil de 6 goluri. Și nu diferența până la urmă este una decisivă, ci iată cele 3 mari absențe din tabăra Cristina Craiovei. Zanfir, Ana Maria Țicu și Florentina Stanciu. Probabil că și-ar fi dorit mult să fie în teren. Absențele Craiovei, Cristina Zanfir în special și Ana Maria Țicu, jucătoare de câmp, se fac mult mai simțite decât absența Cristinei Neagu de la CSM București. Da, între timp o aeriană încercată de Radicevic și Mehmedovic care n-a funcționat. Fachinelo găsește breșa, aruncă, nu obține însă 7 metri așa cum și-ar fi dorit. Nici nu cred că a fost. A stat foarte, foarte bine acolo Mehmedovic. S-a apărat, iată.
Fachinelo. Trifunovic. Fachinelo, pasă pentru Nicolici, care strecoară mingea printre picioare. S-a apărat aproximativ CSM-ul la această fază, fără prea multă consistență. Este schimbată Mehmetovic. În locul ei intră Iulia Curea. Au multe soluții cei de la CSM București. Morogi, încrucișare cu Lechic, foarte aproape de intercepție. A fost Trifunovic, într-adevăr, în prepasiv bucureștencele. Lechic, nu. Ce bulevard acolo, lăsat chiar în centrul apărării. Fachinelo accelerează, caută soluție, aruncă. Obține însă doar un 9 metri. S-a ciocnit acolo de Iulia Curea, însă și-au cerut scuze reciproc cele două jucătoare, nici vorbă de intenție. E bine că n-am asistat la o partidă dură, cum au fost multe în Liga Florilor. De aici au rezultat și multe dintre accidentările jucătoarelor noastre, să le spun așa, nu numai ale Craiovei, ci ale Cristina Neagu la european, însă handbalul considerat cel mai dur sport din lume de contact. N-a fost nimic. N-a fost nimic, nu a ieșit deloc această execuție a lui Georgievska. La multe greșeli de ambele părți. Apropo de absențe, pentru Țicu sezonul este încheiat. Cristina Zanfir însă, și asta este vestea cea bună pentru Bogdan Burcea, va reveni undeva la începutul lunii februarie, poate până în prima jumătate. Excelent Ciucheva, dar se dă aruncare de la 7 metri. Pătrunderea lui Radicevic. Iată faza. A scăpat acolo ușor de Trifunovic. O atingere, o împingere venită din partea Interului de la SCM Craiova. Și o ținere puțin așa. Revine Curmenț în poarta oltencelor. Iulia Curea va arunca, da? Gol și diferența se mărește constant, 20-13 pentru CSM București. Vorbeam de cele două achiziții făcute de Craiova în această iarnă, Fachinelo și Mariana Costa, ambele venite de la Cisnădie. Ce torpilă prinde Trifunovic! Va mai trebui să treacă ceva meciuri ca să se acomodeze cu Mariana Costa nici n-am văzut-o astăzi pe teren, pentru că are ceva probleme de sănătate. Este pe foaia oficială, dar nu a intrat nici măcar un minut până acum. Bazaliu în zona centrală. Încrucișează cu Lechic. Nu, aruncă Bazaliu. Din nou nu ies jucătoarele Craiovei la omul cu mingea, încercând să țină departe aruncătoarele de forță ale adversarelor. Da, parcă evită contactele directe, așa, în faza defensivă. Nicolici. Trifunovic, fentă de pas la pivot. În curând vor intra în prepasiv fetele de la Craiova. Trifunovic. Fachinelo. Pasă în extremă. Unghi aproape imposibil pentru Nicolici. N-a reușit să o învingă pe Grubišić. Ne apropiem de jumătatea reprizei secunde. 7 goluri avans pentru CSM București. Pare ușor nesemnat Bogdan Burcea. Cred că realizează că doar printr-un miracol mai poate evita o înfrângere în această partidă. Tătar pasă pentru Fachinelo și se duce pivot pe semicerc, aruncă Fachinelo, nu a fost însă deloc dificil pentru Grubišić și scoate Valentina Ion un
O aruncare de la 7 metri, dar nu cred că este o mare bucurie pentru Craiova că a obținut o aruncare de la 7 metri. Câte au fost ratate? 4 sau 5? Le-am pierdut și râs. 4 aruncări de la 7 metri irosite de fetele lui Bogdan Burcea. Valentina Ion la linia aruncărilor de la 7 metri, față în față cu Paula Ungureanu. O aruncare cu podeaua fără fentă, pe lângă piciorul de sprijin al portarului. Glumim puțin ce au spus cu echipele. Tu l-ai scos, tu să-l execuți. Nu se grăbește deloc CSM-ul, duce fiecare atac în aproape de limita pasivului. Bazaliu, da, posesie pentru Craiova. Giucheva se grăbește, dar s-au repliat adversarele. Fachinello, aruncă Fachinello și scoate 7 metri pentru o împingere. Au făcut semn cei doi arbitri. S-a trezit și Galeria Craiovei. Diferența este încă mare. Din nou Paula Ungureanu este în poartă. Valentina Ion se pregătește să arunce. Iată, curajul tinereții. Două lovituri de la 7 metri transformate consecutiv de Valentina Ion. 21-16, tribunele se încing. 5 goluri diferență între CSM București, care este acum în atac. CSM care parcă a ridicat un pic piciorul de pe accelerație, pătrunde excelent Tomorogi și scoate 7 metri. Totuși cred că aici s-a făcut diferența până acum. Culoarele acestea lăsate de jucătoarele Craiova sau spațiile găsite, create aici de este și meritul lui Omorogi. Bucureștenilor, da? Are dublă cetățenie Omorogi, și bulgară și slovenă. Tatăl ei este nigerian, mama din Bulgaria. Aruncă și înscrie fără probleme Iulia Curea. CSM-ul reface diferența de 6 goluri. Spunem de următorul meci, cel din data de 18 de vineri, de aici de la Craiova, dintre Craiova și Podravka. Și CSM-ul va avea un meci extrem de important. În 26 va juca în deplasare cu Chior, noua echipă a Crinei Pintea. Da, posibilitatea unei revanșe pentru Craiova în fața croatelor, care le-a oprit din drumul spre grupele Ligii Campionilor în acest sezon. Madalina Ion intră în poarta CSM-ului. Și Valentina Ion aruncă. Excelent reflexul fostei jucătoare de la Unirea Slobozia. CSM-ul are 6 goluri avans și va duce probabil, va lungi toate atacurile până la limita prepasivului. Lechic, fault în atac. Fault în atac, n-a reușit să paseze pentru extremă la timp. Acum Tătar aruncă și o împinge pe Grubișici. Protestează portărița CSM-ului, susținând că ar fi fost jenată de unul dintre arbitri. Iată că a trecut prin fața ei chiar înainte de aruncare, da. Nu, fără intenție. Nici nu se pune problema. Genul acesta de mici erori sunt, hai să zicem, se întâlnesc destul de multe pe parcursul unei partide de handbal. Odihnită Țvici, intră Oana Manea pivot pentru acest atac al bucureștencelor. Nechici, faultată de Serici.
asta i-a lipsit Craiovei astăzi, un Lechici acolo în centru, dacă juca Ana Maria Țicu. Iată repriza secundă cu doi pivoți fără un pasator de calitate în teren Craiova. Nu este cazul celor de la CSM București. Omorogi lasă pentru Lazovic în prepasiv CSM-ul. Lechici aruncă de la șold. Ce execuție! Obligată să-și asume această responsabilitate pentru că deja cred că mai aveau la dispoziție cel mult două pase ambalistele lui Dragan Djukic. Jucătoare de mare valoare la CSM București. Echipă care... Și un adevărat lider, pentru că genul acesta de a-ți asuma responsabilități presupune să ai o foarte mare încredere în tine și în același timp și tărie de caracter. Iată o aruncare ușor norocoasă a lui Fachinello. Cred că mingea a fost ușor deviată. Exact cum spuneai și tu, nu are aruncări foarte puternice, dar bine plasate. Aici a avut și o doză de șansă. Face parte și ea din joc. Șansa. Întotdeauna. De remarcat însă și jocul excelent al Andrei Lechici. Manea luată imediat în primire de Trifunovic și faultată undeva la 11 metri de poartă. Cu Ana Marea se poate bate Trifunovic. La forță mă refer. Omorogi lasă în extremă, nu poate pătrunde Udriștoiu. Din nou un prepasiv CSM-ul. Lazovic pasă pentru Ana Manea, care rămâne singură pe semicerc. Se întoarce și n-are nicio problemă să o învingă pe Giucheva. Trifunovic, Nicolici, Fachinello. 2 minute eliminare. A fost musculat acolo Timea Tătar. Lazovic este cea care e penalizată pentru, au făcut semn foarte clar arbitrii, tragere de tricou. Au vrut să blocheze cu orice preț bucureștențele această schemă a Craiovei cu pasa la Timea Tătar, al doilea pivot. Da, și Valentina Ion folosită coordonator de joc pe acest atac. Fachinello minge până în extremă la Nicolici, din nou Fachinello nu găsește soluții, pasă până în extremă și vine golul lui Tănăsie. 24 la 19, CSM București joacă în inferioritate numerică. Scoate portarul însă, nu scoate pe Grubišić. Am avut senzația, Grubišić s-a dus la schimbare, dar i-a făcut semn Dragan Djukic să rămână pe teren. Nu are rost să riște. Da, posesie, o greșeală a Iuliei Curea, posesie pentru Craiova, care încearcă să profite la maxim de această perioadă de superioritate. Tănăsie nu poate pătrunde, Tănăsie se înalță, încearcă o pasă, dar a fost mai mult o minge care a fost expediată în figură Timei Tătar și vine imediat penalizarea din partea Anetei Udriștoiu. CSM-ul este o echipă care chiar și atunci când nu joacă la randament maxim este periculoasă și căreia nu ai voie să-i faci astfel de cadouri. CSM-ul poate să învingă și fără să primească aceste bonificații din partea adversarului. Da, un joc bun și de contraatac, o echipă extrem de matură și cu mare experiență. Cu Radicevic și cu Mehmedovic, dar și cu Iulia Curea și Anetra Udriștoiu. Lansările pe contraatac ale echipei lui Dragan Djukic sunt de cele mai multe ori letale pentru defensiva adversă. Nu știu dacă Craiova a scris un gol pe contraatac. Nu mi-amintesc. Unul parcă în prima repriză, dar e mai puțin important. Oricum, aplauze, chiar dacă Valentina Ion nu a avut suficientă precizie și forță ca să o învingă pe Grubišić. Din nou, formulă completă. Oaspetele 8 minute până la finalul partidei. 6 goluri avans, deja este cam clar. Clar. A fost cam aruncată, da? Deja probabil că și jucătoarele și tehnicienii se cam gândesc la următoarele partide. Excelent, Giucheva a reușit să blocheze. Se grăbesc însă. Se grăbește Serici.
O lansare pe contraatac eșuată a Craiovei. Lechici, excelentă pasă, dar a venit prea în față și a călcat semicercul Iulia Curea. Wow! Cred că se poate da eliminarea aici fără discuție. A încercat Aneta Udriștoiu să provoace un fault în atac în acel duel cu Fachinello. Și a tamponat-o. Nu mare experiență CSM București, nu poate să întoarcă, cred că nicio echipă în acest moment, rezultatul. Iar Craiova a arătat în această întâlnire acum un gol frumos. Tănăsie reușește să mai reducă din handicap. A arătat că încă nu și-a revenit pe deplin după înfrângerea din Spania. Nici psihic și poate nici fizic. Cred că nu au avut niciun antrenament cu mingea de la venirea din Spania, pentru că au venit duminică la ora 2 în Craiova. S-au dus direct la recuperare aici la sala balneară. A scos portarul de această dată Giugic, a trimis-o pe teren pe Hagman. Omorogi, faultată la 9 metri de Trifunovic. Oala Manea în continuare pivot. În prepasiv bucureștencele, Lazovic pentru Hagman. Omorogi a călcat semicercul, de aceea golul nu este valabil, se dă aruncare de la 7 metri. Cred că a aruncat după ce a căzut în semicercul. Da, aruncare căzută. Dar a fost și fault, iată. 1 metru apărare în semicercul. Iulia Curea va arunca din nou. Excelent Giucheva. Încă 40 de secunde de om în plus pentru Craiova. 5 goluri avans pentru CSM București. Excelentă intercepție. A fost previzibilă, era pasa. Da. Și am văzut-o și eu pe Iulia Curea cum este să agațe această minge. Din nou o intercepție excelentă a lui Oana Manea de această dată. Hagman pe contraatac, Giucheva blochează. Se joacă un pic pe contre, Tănăsie. Valentina Ion, Fachinello, n-are soluții. Iată un contraatac nefructificat de Craiova, transformat în atac pozițional, n-au știut să combine între ele. La un moment dat erau cam 4 contra 2 pe cealaltă. Din nou o aruncare care țintește bara. Excelent de această dată angajarea Timei Tătar. A încercat, a văzut-o pe Krupisic că practic a venit la 2 metri și jumătate și practic a închis cam toate culoarele. A încercat această boltă, dar a avut ghinion de această dată pivotul Craiovei. 4 minute și jumătate, 6 goluri avans și atacul. Lazovic, schimbare de direcție. Bazaliu, Lazovic, aruncă Lazovic. Zâmbește Giugic. Până la urmă o partidă parcă mai ușoară pentru CSM decât probabil că se aștepta, inclusiv tehnicianul bucureștencelor. Mai ales, vă spuneam, după ce în etapa precedentă a avut emoții în campioana antitra a României, a avut emoții cu Buzăul. Din nou cu 2 pivoți pe semicerc, Grubisic încă o dată ghicește aruncarea lui Trifunovic.
Lazovici lasă la Bazaliu, fentă de aruncare, apoi greșește, recuperează însă Omorogi, tamponată ușor acolo de S-a războrat așa puțin. Trebuie să remarcăm că nu au fost durități în această întâlnire și ăsta este un lucru bun. CSM București, echipa mult mai matură, a condus de la început până la sfârșit ostilitățile și nu a dat senzația în niciun moment că poate scăpa din mână această victorie care o duce din nou la doar 3 puncte în spatele formației FCM Râmnicu Vâlcea. Da, o paradă reușită de Giucheva la aruncarea Biancăi Bazaliu. Încă 2 minute și jumătate, Nicolici nu prea găsește soluții, Trifunovici lasă până la Tănăsie, dar e greu de pătruns, aruncă Tănăsie. Manea recuperează, declanșează contraatacul, Hagman. 28 la 20. Încă 2 minute și ceva. Deja nu mai cere nimeni time-out, toată lumea așteaptă ultimul fluier al arbitrilor. Fachinelo greșește pasa, recuperează Lazovici, Omorogi, alunecă Alexandra Colac. Ultimele 90 de secunde. E trimisă pe teren Valentina Ion. Nicolici, Fachinelo. Ion, Trifunovici. Fachinelo în zonă centrală. Aruncă Fachinelo cu podeaua și o învinge pe Mădălina Ion, intrată între timp în poarta oaspetelor, în locul lui Grubișici. Vă spuneam, un succes care complică situația Craiovei, care rămâne cu 15 puncte pe poziția a 7-a, destul de puțin pentru pretențiile grupării care anul trecut a reușit să câștige Cupa EHF și să termine pe poziția secundă în clasament, în Liga Florilor. Dar până la urmă, așa cum spunea și Bogdan Burcea, ținând cont de absențele pe care le-a avut Craiova în această perioadă, Cupa României rămâne evident cel mai clar obiectiv. Pentru CSM, normal, titlul, Cupa și o prestație cât mai bună în Liga Campionilor. Deși, vă spuneam și pentru Dragan Giukic, absența Cristinei Neagu este una care de multe ori este sesizabilă în jocul CSM-ului din București. Ultimele secunde și final de meci cu aruncarea lui Omorogi blocată de Trifunovici. 28 la 22, succes categoric și fără dubii pentru campioana României. Dragoș Bocanaciu și Vali Pribeanu, vă mulțumesc pentru atenție, doamnelor și domnilor. Legătura în studio. O seară excelentă alături de Televiziunea Română.